Ce faceți, fetelor? Ce faci, mami? Spune-i la Stella să-ți dea ție șosețele, că e a ta. Spune-i a mea, tu, Stella. Spune-i să-ți dea ție șosețica, că e a ta, mama. Strigă la ea și spune-i să-ți dea șosețica. Spune-i, Stella, este șoseta mea, te rog frumos să mi-o dai. Stella. Zi, mami, zi la Stella să te dea. Zi să-ți dea ție șosețica. Uite. Spune, este șoseta mea. Stella, e șoseta mea, lasă-mă în pace. E a mea. Unde? Ai scăpat-o? Nu, zi. Nu, tu, mama. Nu, ce faci? Vezi că vine Stella să-ți ia șoseta. Spune că nu, nu, este șoseta mea. Nu. Nu. Bău. Opa. Sus. Cântecel.